credeți, pur și simplu, asta este aurora mea boreală. Pur și simplu, asta este partea 2 din The Rest Impress, doar mov. Și vreau să vă zic foarte interesant că am dat de abonatele mele. Ele mă vor căuta pe YouTube pentru că acum ne-am împrietenit, ele mă știau practic, dar na. Acum sunt abonatele mele, adică vor fi după acest vlog. Eu deja le zic abonatele mele, am vorbit cu ele, totul bine, totul frumos, foarte drăguț din partea lor, sunteți foarte drăguțe, sunteți niște drăguțe, nu știu dacă e de-a noastră, deci mă scuzi. Stai să vă zic și fetele noastre. Deci, nu este de-a noastră, deci nu le dăm 5 stele. Da. Doar de ale noastre le vom da 5 steluțe, pentru că abonatele mele vor primi 5 stele. Deși ele nu au auzit niciodată cu vocea. Puteți să vă uitați în comentarii și 100% cred că se uită măcar o abonată din fetele astea care le-am găsit eu aici și sunt drăguțe rău de tot. Da. Hai să vedem și oh my god! Deci eu și Iza, aoleu, eu am zburat pe aici. Vai, ce drăguțe sunteți! Vai, Doamne, eu le-am dat 5 stele pe bune, deci nu știu, n-am prins pe cameră pentru că n-am filmat. Ce drăguțe sunteți foarte drăguțe, deci pur și simplu vă iubesc. Vreau să vă zic că sunteți cele mai drăguțe, sincer. Ce zicem? Numărul de a lua 7 stele. Stai un pic. Hai să le zicem. Eu am dat 5 vot că oră e cât. Ok. Deci mă scuzați dacă se vede un pic de gălăgie. Abonatele mele sunt foarte drăguțe. M-am prietenit cu ele. Nu știu tema. Sper să fie o temă potrivită. Ele deja știu că filmez vlog doar cu mov, care-i tema? Deci trebuie să ne facem ca un fel de basket, ceva? Nu-mi dau seama. E cu albastru și... e și cu mov. Ok. Mă fac eu cumva. Nu știu, nu pot să vă explic, dar da. Care e mai greu să câștigi dacă ești duo? Da, e mai greu să câștigi dacă ești duo. A avut mare dreptate. Deci foarte mare dreptate au avut. Foarte drăguțe sunteți. Pur și simplu vreau să vă zic că sunteți enorm de drăguțe. Și de pretty, așa, nu știu. Mă fac Lady Dia. Ok, nu știu ce vorbesc ele aici. Dar sunt enorm de drăguțe. Am zis asta de 1000 de ori. Am și prietenele mele, deci starea asta se uite multe prietene de ale mele, pentru că, am și eu, desigur. Și să nu ziceți, pentru că eu vă știu pe voi, că nu mai suntem prieteni, pentru că eu vă iubesc pur și simplu pe toate, în mod egal și... Da. Și mi iubesc foarte mult abonații și abonatele. Mai ales că am dat de abonatele mele aici și nu așteptam. Deci vlogul ăsta o să prindă, știți cum o să prindă? Perfect. Și temele sunt ok. Nu sunt proaste chiar deloc, adică sunt teme chiar destul de potrivite. Prima temă, nu mai știu care era, cred că era aia cu aurora boreală, nu știu. Deci, atâta vă zic. Drăguțe foc. Ele nu mi-au zis că au canal de YouTube sau ceva, pentru că mă abonam și eu la ele cu mare drag, dar că dacă îmi ziceau cu siguranță mă abonam, mai stăteam nici la vorbe, mă abonam direct. Ăsta se pune ca un mov. Da, gen se pune ca un mov. Și, cum să vă explic eu?
trebuie să fac, nu știu cum să vă explic ce trebuie să fac, dar ceva din anime, practic, nu știu, deci chiar nu știu să vă explic, o să înțelegeți voi tema mai pe parcurs, după ce o să vedeți mai multe personaje, gen, da, persoane. Doamne, de ce nu mai pot să mă mai opresc din zis că dumneavoastră, fetițelor, fetelor, câți ani aveți, că nu mi-a zis nici câți ani aveți. Deci, miraculoase. Deci, drăguțe foca, adică, gata, eu trebuie să mă opresc. Deci trebuie să mă opresc cu complimentele, pentru că, da, deja cred că vă uitați la mine și, nu știu, deja plângeți, cred, nu știu. Deci nu vreau să fac să fiu prea, nici prea să dau complimente așa multe, bă, am emoții. Nu știu de ce am mai multe emoții, când știu că poate vă uitați la acest videoclip în care ați apărut și voi și ce vorbesc eu acum este exact pentru voi. Așa că, foarte drăguțe, foarte drăguțe. Sper să mă căutați pentru că v-am dat numele meu de pe YouTube și sper să-l căutați. Gen, să nu-mi dați scam. Adică eu am mai avut de-a face cu scam, nu zic că nu, pentru că de multe ori când am intrat pe servere de astea așa, era o fată care gen făceam un short atunci pentru YouTube, gen făceam doar short atunci. Și era româncă, gen, și pur și simplu se băga în fața mea și a zis, băi, vezi că filmez, pentru că am văzut că e româncă, gen. Da, și ea mi-a zis apoi, oh my god, sunt abonată ta numărul 1, cum te cheamă? Și apoi mi-a dat seama că gen, da. Mă rog, am mai primit schem și atunci mi-a dat canalul, gen, să vadă numele canalului meu. Și am primit cam schem, pentru că, ce să vedeți, mi-a zis să scriu eu în comentarii, draga mea, și gen, aveam comentarii 0. Da, știam că am primit schem pentru că aveam o prietenă care era prietenă cu ea, dar, gen, na, asta e partea 2. Partea 2. Până atunci eu vreau să le mulțumesc fetelor care sunt aici, care stau cu mine, gen. Și poate unele chiar vă gândiți acum dacă mai sunteți în vlog, nu știu. Sunteți foarte drăguți, asta pot să vă zic cu cel mai mare drag. Eu nu știu ce vorbesc ele aici, eu sunt concentrată. Sunt și concentrată, sunt și concentrată la vlog și la asta. E mai complicat un pic cu mine, dar mă rog. Nu știu de câte ori am zis în vlogul ăsta că abonatele mele sunt foarte drăguțe și abonații mei, toți sunteți foarte drăguți. Dar un lucru se știe clar, sunteți drăguți. Sunteți enorm de drăguți, deci gata de aici. Sunteți foarte drăguți, dar gata, eu nu mai zic nimic pentru că se pare că am zis de 1500 pătralioane de ori și m-am cam săturat eu de mine deja. Da, eu de mine m-am cam săturat. Da. Cam asta este outfit-ul. Oh my god, mi-am pus o bluză proastă rău de tot și e și roz, bă, frate. Eu o să revin când o să ajung eu, doar că o să-i dau 5 stele pentru că este drăguță rău de tot. Am uitat să mai filmez, am crezut că pur și simplu gata, am crezut că, na, am dat drumul la filmare, doar am oprit microfonul atunci. Deci, da, am vorbit cu fetele iară, mi-au scris numele ca să nu-l uite. Uitați, eu scrie locul 2, dar am căzut de pe hartă. Ok, foarte drăguțe, deci foarte drăguțe. Cam acesta a fost vlogul, fetelor. Din păcate, pasă pe unul spune țipa da că am eram spuneți la cameră. Deci cam acesta a fost vlogul. Pa! Beatrice e prima, deci Beatrice este prima.
ce le-am scris așa ceva, nu au văzut. Ok, deci le-am zis, aștept să mă căutați și vă iubesc, pa, videoul, pa, pa, la fel, goodbye, vă iubesc și eu, vă iubesc și fetele, deci goodbye. Nu uitați să ziceți ce vloguri vreți să mai fac și ce teme.